Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Eu sunt Meme și ca de obicei vă reamintesc cât de minunați sunteți. Astăzi facem citirea pentru energia momentului prezent, să vedem ce mesaje noi ne mai apar. Luați de aici, vă rog tare mult, doar mesajele cu care rezonați și folosiți-vă discernământul în legătură cu toate cele auzite. Dacă ați accesat clipul, probabil ceva de aici va rezona cu voi. Eu vă mulțumesc tuturor pentru că sunteți aici și vă ofer ca opțiuni numărul 1, pachetul acesta cu verde și numărul 2, pachetul acesta cu trandafirul roșu. Să vedem pentru primul grup. La nivel de relații, plan material și emoțional. Am și câteva mesaje de la oracol, să vedem. Să plantezi semințele. În cazul în care aveți în gând vreo acțiune sau ceva la care voi vă gândiți în acest moment, energia prezentă vă spune să începeți să vă faceți planuri în această direcție. Planurile pe care le veți face voi au nevoie de pași mici, de foarte multă răbdare și de etape. Un lucru va duce la celălalt. Nu văd aici o acțiune impulsivă, o acțiune imediată sau un rezultat imediat, ci răbdare, pentru că până la urmă veți obține ceea ce vă doriți. Transformare și schimbare. S-ar putea să aveți nevoie să fiți un pic mai organizați. Dacă vorbim despre relațiile voastre aici, puteți discuta, dacă asta vreți să faceți, să începeți o discuție, să începeți planurile pentru o întrevedere. Persoanele la care vă gândiți voi aici trec printr-o transformare sau sunt ocupate în acest moment, au în minte un plan care va decurge în etape. Mai departe, avem insula Comorilor și broasca țestoasă este un element de apă, dar care se deplasează încet. Vă cere energia momentului să aveți răbdare sau să vă gândiți meticulos, detaliat și foarte organizat la tot ceea ce vreți să întreprindeți. Avem numărul 9 al eremitului, iar în astrologie eremitul este reprezentat de arhetipul Fecioarei. Vom avea o lună nouă în Fecioară, va ieși Mercur din retrogradare în septembrie, tot în semnul Fecioarei se regăsește, iar pentru ca voi să reușiți aceste lucruri, fie aveți nevoie de un interval de cam 2 săptămâni, sau începând cu următoarele 9 zile puteți vedea un răspuns mai concret. Poate fi ziua de 9, poate fi luna septembrie, poate fi ora 9. Aici este o închidere de ciclu sau, mai exact, zăbovirea, așteptarea a luat sfârșit. Vreți ceva, începeți cu pași mici să vă îndreptați către direcția dorită. Îngrijorare. Numărul 33 este un număr maestru care vorbește despre faptul că deja ați dobândit toate skill-urile necesare, toate aptitudinile necesare sau că aveți o experiență anterioară pentru ca voi să depășiți sau să începeți ceea ce doriți să începeți acum și că atâta vreme cât veți zăbovi sau veți oscila sau vă veți îndoi de puterea voastră interioară, posibil să tot împingeți manifestarea la care vă gândiți voi acum mai departe de voi. Îngrijorarea în acest moment nu are legătură în această ecuație. La modul cum este aspectată broasca țestoasă în această carte, vorbește despre trecut. Grijile voastre au legătură cu trecutul, în timp ce vouă energia vă spune să priviți către viitor și acum, în momentul prezent, să începeți demersurile pentru lucrurile pe care le doriți. La nivel de relație, avem un 5 de cupe, 6 de spade și înaltul preot.
Pentru cei care sunteți singuri, aveți aici un necaz, fie că l-aveți voi la nivel personal și nu are legătură cu o relație anterioară, fie niște griji vă apasă sau fie o relație anterioară v-a lăsat un gol în suflet. În acest moment prezent al vieții voastre să vă adunați forțele, să vă limpeziți mintea, să vă organizați viața și să găsiți o cale și o soluție să înaintați, pentru că veți urca. Vă veți găsi starea de bine, să atingeți stabilitatea voastră și să întâlniți pe cineva cu care să ajungeți în această relație stabilă, poate chiar și la căsătorie. Pentru cei care sunteți într-o relație stabilă, care merită salvată, văd că ați avut niște griji, posibil, sau niște necazuri, niște griji, ca tot omul așa, și din nou și vouă energia momentului vă spune că este momentul să vă gândiți la lucrurile importante pe care le aveți, să urcați această treaptă pentru a vedea întreaga imagine cu mai multă claritate, pentru că sunt soluții pentru toate provocările voastre de zi cu zi. Da, aici s-ar putea la nivel de emoție, de simțire, voi, cei care mă urmăriți, să vă fi simțit zilele acestea, ne băgați în seamă sau poate ați avut și voi stările voastre emoționale care v-au întristat, însă energia momentului prezent vă spune că există întotdeauna o soluție, trebuie doar să deschideți ochii mari. Partenerii voștri și ei la rândul lor sunt preocupați de niște chestiuni și aceste chestiuni lor li se par importante. Însă, la sfârșit de zi vă văd râzând sau în această perioadă, în următoarele 2 săptămâni sau 9 zile, există toate șansele să vă bucurați și să vă simțiți mai bine. Iar pentru cei care sunteți în separare, energia aici, unora dintre voi vă spune cu fermitate să lăsați în spate durerea, pentru că nu mai este loc acolo pentru îngrijorare, ci că trebuie să plantați noi semințe pentru noi roade în sufletul vostru, să vă transformați și să vă schimbați, pentru că mergând înapoi în trecutul vostru veți regăsi doar durere, și să priviți viața cu mai mult optimism, pentru că înaltul preot aici vă spune că veți ieși fie prin credință, fie cu ajutorul altei persoane pe care o puteți întâlni din această durere, că dragoste și frumos există. Iar altora dintre voi vi se spune că da, s-ar putea ca îngrijorarea voastră acum să ia sfârșit și să găsiți o cale să reluați o situație, însă, având această carte aici, nu vorbim neapărat despre o reluare, ci despre a merge mai departe pe un drum care este mai bun, mai roditor pentru voi și mai potrivit pentru sufletul vostru. Avem 3 de băte. Energia momentului vă spune să treceți la acțiune și să nu vă pierdeți credința. Acest personaj, deși este cu spatele, este orientat către viitor și are în mână o lumânare. De obicei se spune că atunci când aprindem o lumânare este pentru a semnala că aici suntem și că de la noi pleacă lumina. Noi căutăm lumina și de la noi pleacă lumina. Și vedeți, cineva vă vede. Deci fie că sunteți singuri într-o relație stabilă sau separați, dacă voi vă păstrați în suflet credința, veți găsi în fața voastră alesul. Un prinț, cineva potrivit pentru voi, care la început s-ar putea să nu pară neapărat pe placul vostru, însă îngrijorările voastre sunt de prisos în această poveste și ar trebui să-i dați o șansă acestui om. 6 de spade, are 10 de cupe. Pentru toți dintre voi, cei care ați ales acest grup astăzi, 10 de cupe vă spune că veți fi bine în relațiile voastre și că vi se vor alinia lucrurile de așa natură încât voi să vă atingeți potențialul cel mai înalt în iubire. Pentru cei separați vreau o carte. 2 de spade. Aici lucrurile sunt încă neclare. Nu sunt scrise, însă cineva se apără. Sunteți într-un conflict sau persoana la care vă gândiți voi este mai ancorată în planul material și voi sunteți mai spirituali sau mai credincioși sau îi iubiți mai mult și atunci
se lasă cu frică și cu temeri. Există diferențe aici de la cum sunteți până la cum gândiți și în acest moment, cu cât vă îngrijorați mai tare, împiedicați bunul mers al lucrurilor mai mult. Încă o carte. Avem leul și puterea interioară. Să faceți magie, să vă stăpâniți și voi emoțiile. Și această carte vorbește despre îngrijorările voastre pe care le puteți depăși în această zonă a relațiilor, în această perioadă a vieții voastre. Cea mai bună carte în relații. Dragonul, putere și înțelepciune. Este o zi foarte bună pentru voi să respirați ușurați și să vă faceți planuri de viitor palpabile și concrete, să gândiți foarte realist și pragmatic, fără iluzii, fără pierdere de vreme. La nivel material, avem un rege de cupe, un cavaler de cupe, un as de cupe. Aici, la nivel material, cred că unii dintre copiii voștri vor începe școala, merg cu flori la școală și tare emoționați vă simțiți, însă aveți încredere că lucrurile vor ieși bine. Pentru alții dintre voi, dacă veți avea un interviu, să spunem, deși pare că cel care vă intervievează nu vă ascultă, rezonează cu ceea ce spuneți și experiența voastră profesională îi este pe plac, dar nu arată, nu vă descurajați. Pentru alții dintre voi veți avea o realizare foarte bună la locul de muncă și o apreciere, fie că primiți un bonus, fie că primiți o vorbă bună, este bine primit, ceea ce vine către voi aici. Iar pentru alții dintre voi s-ar putea să cunoașteți la locul de muncă pe cineva sau să aveți un admirator secret care vă poartă în suflet și nu vă spune pentru că este timid sau timidă. Asul de cupe, ce ne arată aici? Steaua. Vi se deschid drumurile în zona profesională. Provocările cu banii, să știți că se vor liniști. Veți avea o perioadă destul de bună să vă luați și lucruri pentru sufletul vostru. Este ceva ce vă doriți neapărat aici să vă cumpărați și veți reuși unii dintre voi. Pentru alții dintre voi, după cum spuneam, prin intermediul serviciului sau în drumul spre serviciu sau în chestiuni care au legătură cu planul financiar, puteți cunoaște pe cineva, o mare iubire a vieții voastre. Avem mai multe. Și regele de cupe, ce ne spune? Cavalerul de spade, să nu vă grăbiți, să acționați cu calm, mi-a apărut întors, să nu vă îndoiți de inteligența voastră și să nu vă subestimați, pentru că există soluții aici, să transformă o situație, îngrijorările voastre nu fac decât să vă încurce gândurile și nu veți fi coerenți. Dacă așteptați niște aprobări sau niște răspunsuri, acestea vor veni cu siguranță în această lună septembrie, când veți putea porni la un drum. La nivel de plan emoțional, avem diavolul, 7 de spade și asul de bâte. Să fiți atenți, s-ar putea ca unii dintre voi să fiți curtați de cineva care nu este disponibil, dar chimia e mare și pasiunea e mare. Alții dintre voi închideți ochii, refuzați o ispită, cineva vă poate ispiti, iar voi deja ați depășit acea etapă din viața voastră și veți spune stop, iar pe alții dintre voi o persoană s-ar putea să vă ispitească sau s-ar putea ca persoanele la care vă gândiți voi acum, dacă nu vă contactează, să nu o facă din cauza că vă văd pe voi ca pe o ispită și deși vă doresc cu tot sufletul lor, este o chimie foarte puternică aici, o atracție sexuală nemărginită, reprezentați o ispită și se abțin în acest moment pentru că poate au o casă sau sunt într-o familie deja. Ce spune diavolul aici? 5 de bâte.
Dar cineva se protejează, să știți, s-ar putea ca voi să fiți o ispită, cineva să fie foarte atras de voi și să se abțină în acest moment, sau pentru alții dintre voi aveți grijă în jurul casei voastre, la energie, la oamenii care sunt pe acolo, să nu intrați în discuții cu cei care nu merită să ne pierdem timpul cu ei. Pentru alții dintre voi s-ar putea să fiți supărați, să aveți impresia că cineva v-a dezamăgit sau să aveți impresia că cineva v-a trădat cumva. Posibil să fie un furt aici pe care voi acum să îl declarați și să fiți mulțumiți, să aflați rezultate bune în această direcție. Avem un 6 de bâte și un succes. Dacă este vorba aici despre cineva care nu este disponibil, atunci persoana aceasta, într-un final, își va găsi curajul. Nu se știe exact când, florile, semințele de acolo au crescut, însă atenție că este o energie a vulpiței pe aici prin jur, dar văd un personaj deasupra care o stăpânește. Sunteți rugați sau vi se spune prin aceste cărți să vă folosiți de inteligență și de spiritul vostru critic și analitic pentru a vedea ce anume nu este în regulă. Aici mai poate însemna că puteți să vă încântați într-o anumită privință și, de fapt, lucrul respectiv sau persoana respectivă să nu fie ceea ce pare, ci să fie doar o hârtie aurită pe din afară, dar înăuntru gol. Să aveți grijă. La nivel medical, văd că reușiți să vă mișcați, v-ați dat bătuți, v-ați autosabotat, însă găsiți acum dintr-o dată forța să vă puneți pe picioare. Aici pot fi chestiuni care au legătură cu tensiune arterială, cu tensiune mare, cu tensiune oculară, cu glaucom, mai poate fi cu foarte mari migrene de cap, amețeli. Să aveți grijă. Este pentru unii dintre voi și ceva legat de niște palpitații, de gambe, de picioare care poate vă amorțesc. Încercați să le luați încet pe toate și să vedeți de unde vi se trag exact. Talismanele pentru voi. Atenție la ispite, după cum spuneam. Pentru că s-ar putea o situație să pară mai ușoară decât este de fapt, să vă încânte, dar să nu fie exact ceea ce trebuie. Pentru alții dintre voi veți avea o veste bună, primiți un ajutor, o surpriză de la cineva drag. O cheie, aceasta este aici în zona financiară. Unii dintre voi vă mutați în casă nouă. Mesajele și discuțiile cu 6 de spade acolo ar trebui să fie dulci. Uite că cineva vă apreciază, vedeți aici 6 de bâte, asta spune că până la urma urmei cineva vă vede. Cineva s-ar putea să vă propună să vă întâlniți pe ascuns, să aveți grijă și în această direcție. Sănătatea voastră este importantă aici. Avem karma. Dacă vă încântați la un lucru care poate pare ieftin și spuneți că ați făcut o super afacere, să fiți atenți de 2 ori înainte, că nu și ce este ieftin este bun. În sensul acesta este ceva aici la care trebuie să faceți ochii mari. La sănătate aici depășiți o provocare. Avem de 2 ori karma. Să fiți atenți, da? Deci e ceva aici care ridică un semn de întrebare. Avem un măr și o ispită, însă să știți că voi aveți și capacitatea intelectuală să vedeți dincolo de ceea ce vedeți. Avem 2 inimi care sunt diferite și care discută. Unii dintre voi discutați despre o revenire, iar alții dintre voi discutați s-ar putea despre o încheiere și așa este în acest moment potrivit pentru voi să faceți. Iar pentru alții dintre voi aici veți câștiga ceva. Toți sunteți câștigători, în funcție de cum decurg zilele voastre, încercați să vedeți partea bună de acolo, pentru că aveți ceva de câștigat din asta. Vă mulțumesc tare mult, trec la următorul grup.
Pentru cei care ați ales grupul cu numărul 2 sau acest set de cărți, haideți să vedem ce va duce energia în acest moment. A ieșit din pachet puterea la relații, planul material și emoțional. Înainte de a trece la cărțile de tarot, am și câteva mesaje din oracol. Să vedem care sunt acestea. Să te lași purtat de pasiunea ta și de creativitatea ta care au legătură cu Venus, care tocmai a ieșit din retrogradare. Ceva s-a schimbat pentru voi la nivel de iubire, de stimă de sine, de bani, de sentimente, poate cu ai voștri copii sau poate copilul vostru interior se simte bine, e fericit. Unora dintre voi li s-a făcut poftă să riște, iar altora dintre voi le-a revenit cheful de viață și este foarte bine așa. Aici ceva se transformă și căpătați cumva mai multă încredere în voi sau o situație din trecut acum v-a aprins călcâiele. Avem hibernare și regenerare. Este ce antiteză interesantă. Dacă a revenit cheful de viață sau pasiunea, intuiția, vă puteți asculta mai mult sufletul în momente de liniște. Dacă voi căutați în acest moment liniștea, cel mai bine, sau răspunsurile la o întrebare, cel mai bine acestea vin în tăcere, în stări meditative. Veți primi niște răspunsuri, căutați niște răspunsuri care au legătură cu iubirea voastră sau cu iubirea, sau poate nu neapărat doar cu iubirea. Răspunsuri pe care le primiți din interiorul vostru. Să ne reamintim, noi suntem alfa și omega, subconștientul nostru are toate răspunsurile. Curățenie, să faci ordine la nivel de control. 21 este codul controlului, dar este și cel al vitejiei. Da, curaj să faceți ceva. Știți, voi știți cumva că asta aveți de făcut în acest moment, lucrurile la care vă gândiți voi. Dacă aveți nevoie de răspunsuri în plus sau aveți întrebări cum să fac, cum să reușesc, toate sunt în subconștientul vostru și vă vor veni într-o formă metaforică. Va trebui doar prin modul în care gândiți voi să le decodificați. Este și lumea aici. Ceva se termină, curaj. Și respirația, numărul 29 sau 11, liberul arbitru. Sunteți într-o etapă din viața voastră în care puteți să o luați de la început, aveți ceva de făcut nou, vă gândiți să faceți ceva nou și este foarte bine pentru că o puteți face cu calm și pe deplin conștienți că puteți. Să vedem. La nivel de relație aveam deja puterea, asul de monede și împăratul. Va veni cheful de viață foarte bine, ceea ce gândiți voi acolo poate deveni și realitate pentru că aveți capacitatea să vă stăpâniți emoția. Pentru unii dintre voi, această etapă din viața voastră înseamnă o nouă etapă, un nou nivel în relații. Unii dintre voi să știți că puteți intra într-o relație cu cineva, vă puteți muta împreună sau vă puteți căsători. Dacă sunteți singuri aici, apare de nicăieri un om care le are pe toate și nu prea vă vine să credeți, dar ceva ați făcut bine aici. Ați eliminat din viața voastră anterior niște blocaje care acum vă permit să aveți calea liberă înainte și să nu mai repetați istoria din trecut. Pentru cei care sunteți într-o căsnicie, s-ar putea ca partenerul vostru să aibă o reușită pentru care a lucrat foarte mult timp sau voi doi împreună să aveți o reușită pentru care ați lucrat foarte mult timp și să vă bucurați. Este rost de bucurie aici. Venus, planeta iubirii în semnul leului, va aduce
reușită, va aduce emoții bune în casă, deși împăratul este o structură arhetipală ușor detașată, el în sinea lui este un om care are grijă de tot ceea ce se întâmplă în jurul său. Deci aici sunteți într-o fază a vieții voastre de cuplu în care cumva amândoi aveți grijă unul de celălalt, poate mai discret așa, dar vă apărați spatele unul celuilalt. Iar pentru cei care sunteți separați, aveți șanse să îmblânziți persoana la care vă gândiți voi acum și să o faceți cumva să cedeze la nivel de orgoliu. Ca arhetipuri aici avem Capricorn, Berbec și Leu, semne foarte puternice, însă nu sunt excluse nici celelalte, desigur. Pot fi implicate și Balanța, și Vărsătorul, și Racul și toate celelalte. Nu ne rezumăm aici. Aveți o șansă reală, cei care sunteți separați. În primul rând, va trebui voi să vă stăpâniți foarte bine emoțiile. Nu este o perioadă în care să fiți emotivi sau triști, sau persoana la care vă gândiți voi în sfârșit se trezește la viață sau și-a găsit răspunsurile și a conștientizat că trebuie să vină să curețe dezastrul pe care l-a cauzat anterior în ceea ce vă privește. Ce spune Asul de monede aici? 2 de bâte. Planuri noi, idei noi, avem niște gânduri, cam știm ceea ce vrem să facem. Dacă sunteți singuri, cred că cineva vă este aproape și nu știți ce să faceți, dacă să vă deschideți sufletul sau nu, pentru că sunteți așa un pic reținuți. Dacă sunteți într-o relație stabilă, aici aveți planuri noi, să faceți ceva, să urcați, să vă deschideți o afacere mică de familie, treburi de genul acesta, dar este bine ce vreți să faceți acolo. Pentru cei care sunteți separați, există o răscruce de drumuri la care voi vă puteți întâlni aici și da, este posibil. Împăratul aduce spânzuratul. Împăratul a căpătat o nouă viziune. Împăratul și-a schimbat modul de a gândi și tocmai de aceea ajunge la puterea. Își îmblânzește instinctul primar, își îmblânzește pornirea, își îmblânzește felul de a fi și devine mai blând, mai moale și mai înțelegător. Pentru alții dintre voi, pentru cei care sunteți căsătoriți, partenerul vostru a depus un efort deosebit, poate sau voi ați depus un efort deosebit, ați făcut niște sacrificii acolo în familie, poate ați muncit mult pentru a realiza ceva și în sfârșit puteți să reușiți acest lucru. Vi se spune ca înainte să acționați, să vă gândiți totuși de 2 ori pentru a vă asigura că nu pierdeți din vedere niciun detaliu. Iar pentru cei care sunteți separați, da, împăratul a fost oprit din furie și din orgoliu și din aroganță pentru că nu mai era cazul. A evoluat, s-a transformat, ceva s-a transformat aici. A renunțat la niște obiceiuri vechi. Ce aduce puterea? Un 8 de cupe. Mergeți către următoarea etapă. Vă este foarte bine așa. Vedeți steaua, îl vedeți pe 9 de cupe, vi se îndeplinește o dorință. Atingeți un ideal aici, unii dintre voi. Uitam tot împăratul, ce interesant, și 2 de spade. Vă apropiați din ce în ce mai mult de ceea ce vă doriți. Dacă sunteți singuri, renunțați un pic la control și la suspiciuni. Dacă sunteți într-o relație stabilă, posibil ca voi doi să fi fost mereu pe drumuri și în sfârșit acum să respirați ușurați, poate ați terminat un proiect împreună, poate ați terminat de construit o casă sau ceva ce are legătură cu familia voastră. Iar dacă sunteți separați, după cum spuneam, acest împărat, persoana la care vă gândiți voi, se îmblânzește, se schimbă sau s-a schimbat deja. Avem lumea. 21 avem aici. Lumea.
Cumva energia vă dă cale liberă să faceți ceea ce doriți și tocmai de aceea foarte mulți veți fi foarte entuziasmați să faceți lucruri, poate ușor impulsivi chiar, însă înainte de a trece la acțiune este important să respirați, pentru că dacă nu vă gândiți de 2 ori și nu vă asigurați că totul este în regulă, veți repara sau nu vă ies treburile. Deci pentru voi energia aici vă spune cu cât mai calm, cu atât mai bine. O carte la nivel de relație. Lupul. Fii atent în cine să ai încredere. Poate înainte persoanele la care vă gândiți voi dat impresia că nu sunteți importanți și ați avut un sentiment că vă trădează încrederea, că nu sunteți importanți, sau poate în relația voastră aici ar trebui să vă folosiți intuiția, pentru că, da, oamenilor când le merge bine stârnesc invidie. Și încă o carte la nivel de relație. Venituri neașteptate. Pentru cei care sunteți în familii deja stabile sau în relații deja stabile, da, voi porniți ceva. Porniți împreună într-o direcție sau veți găsi soluția la provocări financiare dacă aveți acest subiect deschis în viața voastră. Pentru cei care sunteți singuri, posibil, da, să aveți un venit neașteptat aici, să mergeți, să-l ridicați, ceva de genul acesta, și atunci în drumurile astea să vă cunoașteți împăratul. Iar pentru cei care sunteți separați, posibil neașteptat să vă apară de nicăieri surpriza că omul la care vă gândiți voi cedează, s-a schimbat puțin. Și comunitatea. Să aveți grijă la comunitatea voastră aici, la familia extinsă și la ce spun, ce fac și în cine vă încredeți. Poate trebuie să apelați la cineva sau poate cineva apelează la voi, pentru că peste tot aici avem legătură cu cifra 9 și 9 este un pic de analiză. Să aveți așa mintea ușor analitică în zona relațiilor. În zona planului financiar avem 7 de bâte, 8 de monede și 6 de cupe. Aici să spunem că reveniți la locul de muncă mai puternic ca niciodată și mai hotărât să faceți tot ceea ce vă stă vouă în putință, să urcați în ierarhie sau să vă faceți serviciul bine. Pentru unii dintre voi, o ofertă de la un loc anterior de muncă poate să apară aici, dar care vă displace sau nu vă încântă neapărat, iar pentru alții dintre voi se reia o situație din trecut unde acum puteți sau se deschide o discuție despre niște bani din trecut, de unde poate îi aveți de recuperat și acum îi puteți recupera. Ce ne spune 6 de cupe aici? Ce revine din trecut? Nebunul. Se recrează o oportunitate pentru ca voi să accesați banii sau să vă găsiți un serviciu mai bun sau să nu mai fie nevoie să lucrați stresați. Se liniștesc capele. Ce ne spune 7 de bâte? Aveți o șansă nouă aici, noi oportunități. Magicianul. Da, foarte multă reușită aici în planul financiar. Ce revine din trecutul vostru sau ce a început acum în luna august mai ales, se deslușește așa parcă un mister. Veți avea foarte multă putere aici în zona financiară să obțineți niște bani. Și 8 de monede spune 7 de bâte. Da, ce este al vostru este pus deoparte, veți lupta și veți câștiga. Lupta, impropriu spus, munca voastră dă roade acum, pentru că aici este pasiune, este cumva ca și când chemarea sufletului vostru, profesia voastră, ceva vă trage în locul potrivit să fiți și omul potrivit. La nivel
emoțional, avem diavolul ca și la celălalt grup, cavalerul de monede și regina de cupe. Aici, la nivel emoțional, s-ar putea ca, spre exemplu, unul dintre copiii voștri să vă supere sau copilul, dacă aveți doar unul, puțin în chestiuni legate de bani, să vină și să vă ceară și să profite de faptul că știe că nu îi puteți sau nu le puteți rezista. Pentru alții dintre voi, vă simțiți așa în legătură cu copiii voștri puțin legați de mâini și de picioare. Există aici o mică doză de sacrificiu pe care trebuie să o faceți zilele acestea. Poate aveți copii mai micuți și, nu știu, au răcit și trebuie să stați cu ei acasă și la serviciu nu prea le place că lipsiți. Acest gen de scenariu. Pentru alții dintre voi aveți grijă la stomac și la mers cumva. Să aveți grijă la enteroviroze și la detoxifiere, dar mai mult decât atât la deparazitare, să știți. Pentru alții dintre voi aici, între voi și ceea ce a fost, acum stă o vibrație care vrea să curețe. Deci vouă vi se curăță așa din zona emoțională, din ce ați trăit voi anterior. Chiar și sănătatea vă devine mai bună. Trebuie să lăsați în spate un comportament toxic al cuiva sau poate al vostru, o rutină nesănătoasă și să începeți un nou drum, pentru că vă veți simți foarte bine. Sau cineva aici trebuie să meargă la dezintoxicare, poate aveți de face cu cineva care, nu știu, are dependență, folosește diverse substanțe sau alcool sau ați avut de-a face și trebuie să caute ajutor specializat, să se schimbe ceva aici. Trebuie o schimbare. Iar pentru alții dintre voi aveți o proprietate pe care poate vreți să o vindeți sau un pământ și acum apare un cumpărător mai hotărât. Asta de unde a picat aici, puterea a fost și la celălalt grup, o aveți și voi. Ce înseamnă diavolul aici? Regele de monede. Da, sau poate soțul vostru, soția, dacă sunteți în relații stabile, a fost în apele sale. Pentru alții dintre voi v-ați simțit cumva discriminați de o instituție sau defavorizați de o instituție sau v-a fost greu să rezolvați ceva administrativ și în sfârșit acum se deschid ușile și pentru voi, aveți o reușită, ajungeți la un rezultat dorit. Pentru alții dintre voi veți sărbători, după cum spuneam, fie vă cumpărați o casă, fie vindeți o casă sau un pământ sau faceți ceva tranzacții aici. Aveți un comision, treburi de genul acesta. Cavalerul de monede. 2 de spade. Ceva ce va stat prezent în viață mult timp și v-ați temut, nu știu, ați avut o temere aici, v-ați temut, o frică pe care o depășiți acum. Iar regina de cupe are regina de bâte. Veți avea mai mult curaj acum, nu știu, ceva ce are legătură poate și cu un transport, cu o mașină, veți avea curaj, veți avea foarte multă intuiție aici în zona emoțională și spirituală. Cumva vă accesați intuiția și dacă cineva încearcă să vă păcălească, veți ști să nu vă fie teamă, pentru că s-ar putea ca cineva să se apere de voi de frică, dar veți simți asta și acest lucru poate fi aici. Ce spune 2 de spade ăsta? Înalta preoteasă, exact cum spuneam. Dacă cineva vi se pare că ascunde ceva, așa este. Iar pentru alții dintre voi, voi aveți puterea. Înalta preoteasă este subconștientul nostru, alfa și omega. Și aici avem bufnița, noaptea, când noi dormim. De-aia este simbolul aici. Să fiți atenți la ce visați, pentru că vă doriți stabilitate, o puteți avea, dar să nu vă încântați sau să nu o luați pe scurtătură, ci să mergeți pe o cale corectă și justă, pentru că veți reuși. Talismanele.
0. Nebunul, acea reușită despre care vorbeam, uite cheia, după o lungă așteptare. Aici, la nivel de relații, o surpriză, avem inelul, și ancora, stabilitate, o cerere în căsătorie poate fi, realmente. La nivel material avem abundență, încrederea în voi înșivă. La nivel de sănătate v-am spus ceva ce mâncați, atenție la ce mâncați, pentru că trebuie o detoxifiere. Avem broasca țestoasă, un semn al racului sau ceva ce are legătură cu trecutul vostru. Acum trebuie închis odată și pentru totdeauna. Curățat karma. Karma și la voi. Ceva dintr-o relație cu cineva și nu vă veți putea opune. Ceea ce trebuie să se întâmple să se întâmplă. Unii dintre voi primiți ajutor de la cineva care nu vă este familie, ci familie de suflet, să spunem, sau veți ajuta voi pe cineva. Da, uite, voi încheiați, avem un os de pește, Păunul și Saturn, încheiați o karmă, trebuie să eliminați neapărat o energie toxică de aici, fie ceva ce faceți voi, fie ceva ce vi s-a făcut vouă. Și avem un iepuraș, inițiala D, da, chiar dacă te vei simți vulnerabil, fă-o pentru că îți va aduce foarte multe beneficii în viitor. Inițiala D avem aici și un do, iar do avem și jos și sus. Avem do de sus și do de jos. Ce e sus este și jos, ce este în mine este și în exteriorul meu. Voi, nu știu, ce trăiți în această perioadă, apar niște schimbări aici care vă ajută pentru vremurile în care suntem noi și pentru viitorul ce ne bate la ușă. Cam atât pentru astăzi, dragii mei. Eu vă doresc tuturor să fiți bine, sănătoși și iubiți. Să ne reauzim cu drag și data viitoare. Pa, pa!